Iolanda și Alexandru stăteau de vorbă în seara aceasta pentru că ușile sunt deschise și spunea Iolanda, tu ai dat-o pe asta cu tascul și că nu avem timp. Iar Alexandru i-a răspuns, ai găsit de cine să te legi. El îi spunea să nu mai ia totul negativ, că dacă nu i-ar fi plăcut de ea, nu se atingea de ea, nu ar fi pupat-o, nu ar fi făcut nimic. Ea îl întreba cât de mult îi place de ea, mai ales după toate discuțiile și toate lucrurile care au fost puse despre Iolanda și el a spus că îi place de ea și că toate acele lucruri nu îl dau înapoi. Orice ar primi, orice părere nu ar putea să îl influențeze. Și discuția lor a continuat, eventual o să o vedem într-un material mâine. Amândoi se plângeau de faptul că nu au timp să discute, să stea împreună și chiar cam în aceleași momente.